Ești trist? Și mai ești și mort? Ne-am înțelege bine. Fără doctori, ți-am zis deja că tristețea mă face fericită. Mi-a plăcut partea cu moartea, dar nu mă omor după rapsozi. Ai două pistoale? Cât de disperat ești! Oh, nu! Fericire și curcubeie? Vomit de două ori! Wow! Sunt o santinelă și salvez lumea de întuneric! Uitați-vă la mine! Salut, Stafie! Ne auzim pe mai încolo? Bun. Văd că acum ești om, Thresh. Nu știam că îți place așa de mult banalitatea. Auzi, Vhagar? Acum ești la nivelul 10. Încearcă și tu să cobori până la un 2, așa. Știi ce, Viego? Parcă îmi plăcea mai mult de tine înainte. Nu sunt obligată să fac ce-mi zici, Viego. Nu ești tatăl meu adevărat. Yasuo, deja știu că n-o să ne înțelegem. Hai, fă pași, n-am ce să discut cu Yordali. Nu prea-mi plac pisicile. De fapt, nu prea-mi place mai nimic. Am mai scăpat de-o pacoste. Îți stă mai bine așa. Asta pățești dacă te pui cu mine. Ăsta da noroc pe tine. E grozav să fii fantomă. Haide, pa! Așa mai merge. Se mai întâmplă. Super! Adică, mă rog, în fine. Ai mierlit-o tare. Viego, e în regulă. Adică nu e cine știe ce. În fine. Nu-mi pasă! N-am cum să fac mișto de tine. Simpla ta existență e o glumă. Nu-mi pasă! Mai bine renunți. Eu așa am făcut. Da, viața nu-i ușoară, dar măcar nu sunt pielea ta. Toți suntem pierduți, dar tu te-ai rătăcit de tot. Hai să te ajut. Eu aștept aici și tu te duci să mori. Ți-ar plăcea în orașul Bendel. Și acolo e oribil. Deci din cauza ta a trebuit să vin aici? Iar trebuie să omor pe cineva. Nu vrei să rezolvi tu, umbră? Mai sunt și alții pe aici? Grozav! Și atunci i-am zis, ieși din camera mea! La care ea mi-a zis, ești la mine în casă, domnișoară, așa că... Stai un pic, umbră, termin povestea mai încolo. În ce să mă îmbrac azi? În negru sau în gri închis? De-abia am ajuns și deja mi s-a acrit de locul ăsta. Bun venit în cel mai trist oraș. Locuitori, eu. Voi, restul, valea de aici. O să fie o experiență oribilă. Fantastic de oribilă. Știi tu ce vreau să spun? Înainte să întâlnesc negura întunecată, trăiam într-o lume plină de culori și fericire. Eram pierdută acolo. Oare de ce mă mai trezesc dimineața? Ah, da, corect. Ca să-i chinui pe ceilalți. Aș înființa un club pentru cei care urăsc oamenii. Dar nu s-ar înscrie nimeni. N-aș zice că am fugit de acasă. Mai mult, m-am târâit. Exact. M-am târâit. Bine, umbră. Trezește-mă când dăm peste ceva. Nu-s drăguță. Sunt ursuză, posomorâtă și teribil de morbidă. O să-mi iau o veșnicie să ajung acolo. De ce-i totul atât de departe? Auzi, umbră? Cred că o să-ți zic cicatrice de acum încolo. Ba nu-i un nume aiurea. Umbră e un nume aiurea. Ce arde soarele pe aici. Aș vrea să mă înghită întunericul. În sfârșit, acum pot să plec de aici. Ce m-am săturat de locul ăsta? Dacă aveți nevoie de mine, mă întorc peste ceva timp. Și unde mergem?
de fapt, știi ce? Nici măcar nu-mi pasă. Pe mai încolo. Mă lași și pe mine singură 5 minute umbră? Da, bine. Lasă-mă în pace, nu vezi că dorm? Nu sunt impresionată. Mă așteptam la altceva. Și acum o iau iar de la capăt? Ce tare. Măcar am rămas și eu singură un timp. Dă-mi pace, umbră. Bine, m-am trezit. Termină! Trebuie să mă scol deja? Te rog, dă-mi suferința înapoi. Uite, dansez, așa e bine? Ha. Sigur, cum zici tu. Bine. Potolește-te. Eu n-aș face așa ceva. Nici să nu te gândești. Nu? Las-o mai moale. Uită-te la tine. Pe bune. Păzea vine tristețea. Super me. Și asta. Asta e continuarea. Uite ce simt eu. Fă-ți treaba, umbră. Me. Bravo, ție. Wow. Tare. Au. Așa și ce? Ce urăsc să merg pe jos. Gânduri negre, gânduri negre. Dacă eu nu pot fi fericită, atunci nimeni nu o să fie. Moartea e adevăratul sens al vieții. Wow, ce filozofă sunt. Cară-mă tu, umbră. Niște nori negri putem să aducem pe aici? Câtă lumină! Simt că cineva e fericit aici. Ce senzație oribilă! Nu mă mai imita, umbră! Mai mult de atât, nu pot să-mi dau ochii peste cap. Același peisaj plictisitor. Am ajuns aici pentru că urăsc locul ăsta. Hai să-i întristăm puțin. Hai să le ștergem zâmbetul de pe față. Un copac. Ce idioțenie. Păcat că gluga nu mi-acoperă toată fața. Da, așa m-am îmbrăcat și ieri. Și ce dacă? Nu, nu-i doar o fază și nu, nu o să-mi treacă. Un prieten în minus e o bucurie în plus. Locul ăsta o să fie tare bânduit. Locul ăsta e mult prea colorat. Știi ce, umbră? Uneori, aproape că nu te urăsc. Înainte de orice curcubeu, vine o ploaie zdravănă. Liniștește-te, umbră. Nu vezi că sunt bufnată? Da. Paharul e pe jumătate gol. Mă duc să-mi plâng un pic de milă. Le arăt eu ce înseamnă apatia. Sau poate nu. Vin. Oameni. Zâmbești cumva? Vezi că te-ai apropiat cam mult de mine. Sigur, cum zici tu. Ar trebui să te încrunți mai des. Hei, n-ar fi rău să mori. Ia un pic de suferință. Pac. Nu mă înțelegi. Mă chinui. Deci, ce facem? Disperare. Viața e durere. Ce vrei? Un pic de spațiu se poate? Cine ziceai că ești? Ce-ar fi să nu? Nu vorbi cu mine. Lasă-mă în pace. Cui pasă? Nu te mai suport. Chiar trebuie.